Ja sam Josip Pužarić, bavim se uzgojem i preradom ljekovitog bilja i fitoterapijskim savjetovanjem, što znači da pomažem ljudima u prirodnom liječenju i izrađujem isto tako pripravke kao što su tinkture, čajne mješavine, macerati, ulja i mnoge druge pripravke. U ovaj projekt sam se uključio isključivo iz razloga da ostvarim jednu novu poslovnu suradnju između mene i jedne moldavijske firme kako bi proširio svoje poslovanje, a isto tako pomoći njima da oni sa svojim proizvodima dođu na naše tržište. Kroz ovaj projekt u suradnji sa Terom Technopolis dobili smo marketinški plan koji će nam pomoći u promociji proizvoda i širenju na tržište. Nakon ovog projekta planiram ostati u kontaktu sa Doinom, pomoći joj sa svim svojim znanjem, a isto tako nadam se da će i ona meni pomoći da svoje čajeve plasiram na police moldavijskih trgovina. Nakon projekta ostaćemo u kontaktu i nadam se proširiti naše poslovanje. Mă numesc Doina Babi. Împreună cu părinții gestionăm de câțiva ani un loc de pământ pe care l-am moștenit de la bunei, de 3 hectare jumătate, pe care noi cultivăm în conversie ecologică anul 2, produse ca nucile, legume, plante aromatice și fasole. Este întotdeauna curios să studiezi experiența altor agricultori din alte țări sau chiar din zonele apropiate. De asta am decis să văd cum este legislația în Croația, cum se descurcă micii producători, ca să putem compara și, desigur, învăța unii de la alții. Mi-a fost foarte util să descoper diferențele de legislație, practicile pe care le au micii producători în Croația. De asemenea, mi-a fost foarte util să lucrez cu specialiștii lor care ne-au ajutat cu elaborarea unui plan de marketing, cu identitatea vizuală și sperăm să mai învățăm pe viitor, să avem colaborări frumoase cu ei. Pentru viitor sperăm foarte mult să creștem calitatea produselor, diversitatea acestora, modul de ambalare, cât și aspectul prezența noastră în piața ecolocală.